și bine ați venit din nou în vlogul nostru Katia Show! Astăzi avem din nou pentru voi o nouă provocare. Se numește lingură mică, mijlocie și mare. Avem aici 3 bilețele. Unul scrie lingură mică, într-unul lingură mare și într-unul lingură mijlocie. Fiecare dintre noi o să extragem câte un bilețel, o să primim câte o farfurie de mâncare, iar ce scrie în bilețel o să folosim. Da, vedem. Hai să vedem, să începem provocarea. Katia extrage un bilețel. Haide, Mira. Mică. Și mijlocie. Tu ai lingură mare. Nu cred că ai mijlocie, că eu am mijlocie. Și Mira are lingură mare. Să vedem ce primim. Nu, eu am mijlocie. Da, Mare are mijlocie, Katia. mare ai tu și mica am eu. Să vedem ce primim. Sunteți pregătite? Da. Hai, facem pe rând, da? Hai, întâi eu, da? Deci am lingurița mică, care o... Deci avem zahăr praf, nu făină, da? Da, zahăr praf. Lingura trebuie să fie plină, cea mare. Și tu? E zahăr vanilinat. Da, Aoleu. Repede, ai băut și tu? Da, Bea, am băut bea, mai bea. repede. Eu am băut mai repede, dar ție nu ai băut. Cum a fost? Bun, Vanilat. Bun? mi-mi place. Hai să vedem următoarea farfurie. Hai să tragem bilețelul. Să vedem. Mică. Mare. Și Mijlocie ce-a rămas. Mijlocie, deci eu am mare. Deci în rândul Roxanei se ia cu lingura Eu mare. mijlocie. Vrem să vedem o lingură plină de gogoșari. Mijlocie. Mijlocie. Hai, mami, să ia tu prima. Ia și tu măcar 2 bucățele. Mai ia, haide, că aia nu e lingură mijlocie. Plină, plină, umpleți excavatorul. Așa? Nu minca pe asta în Hai. gură. Haide, Roxy! Bine! Tu trebuie să umpli lingura. Eu am umplut lingura. Ce bun Ce sunt. mai iau? Puși de mamaia Tasica, cei mai buni gogoșari. Ce bun sunt! Like la gogoșarii mamaia Tasica. Like. Super! Nu te mai oprești? Nu? Mai vrei? Mănâncă de tot. Păi eu am spus că îmi plac. Îmi plac. Bun. Și asta îmi place să mănânc. Și ăsta? Da, cuscă. Hai să vedem. Haide să vedem. Lingura mică, tocmai la asta care îți place. Mijlocie și Roxy iar mare. Aoleu, eu am lingură mare din nou. Mami, trebuie plină. Plină, că asta e bună. Asta e bună. Mai lasă-ne și nouă. Mijlocie. Lasă-ne mami care are lingura mare, ei trebuie să-i mănânce jumătate de farfurie de acolo. Ce bună e. Ce bună e. Umple lingura. Umple lingura, uite, plină. Plină. Ce bunătate. Cu lingura Da, mică ziua. poți să mai iei. Dacă mai vrei cu lingura mică, nu? E Nu mai suficient? ai? Bine, atunci nu tot toată. Ce-ți place? Da? Ție nu-ți place? Hai, golește-o. Golește atunci. Hai să vedem ce avem aici. Hai, mami, poate vine ție mare acum la lămâie. Ce avem aici? Lămâie, aoleu. Hai. O, fie mică. Mijlocie, mare, ți-a căzut în Lingură brațe. mare! Da, ce e asta? Și eu am Ce-a rămas? mică. Hai. Aoleu. Dar eu nu vreau să umplu ăsta. Nu mă interesează. Nu vreau să Nu mă Hai, interesează. ține lingura să ți-o umplu eu. Ține. Hai, bine, mănâncă tu câtă vrei. Mănânci pe rând așa. Cum, doar una? Te-a curentat?
M-am împiedicat. M-am împiedicat lămâia. Am încurcat paharele. Mi-a dat, nu mi-a dat un as lămâie. Mamă. Ce Katia, tu nu mi-e bei cam- apă după lămâie? Nu-mi place, încă îmi place. Da? Îți plac gogoșarii, lămâile? Din gură mare. Că s-au adunat acolo și cred că hai să restrângem aici la lume. Dar eu ca să... Că eu nu trebuie... Hai, hai să le amestecăm, să le amestecăm, să le amestecăm, bine, Pe bine, ăsta bine. iau, pe ăsta. Hai. Mică. Mijlocie. Ce-a rămas? Ce-a rămas? Ce-a rămas? Lingura? Mare! Mare. Noroc că e ultima, că s-a rupt bilețelul. Hai. Dar ce trebuie? Gem de prune. Și eu ce aveam? Lingură? Mică. Mică. Mică, pardon. Hai, 2, 3. Am avut două pline, dar... A curs. Vrei și un biscuite? Nu? Da, asta chiar e bună. Ce e ce gem de prune? Gem Super. de prune. Măritor de pusă. De la lămâi. Lămâi gogoșari. Super! Hai să trecem la următoarea probă. Eu am mică. Mică, mică, mică. Mică, mică, mică. De la... Am o linguriță. Da, știu, hai că... Pachetăm și după. Hai. Amestecă-le bine, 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 bine. Îl iau pe ăsta. Linguriță mică. Mică. Am și un sfârșit mare. Nu știu. Linguriță mică. Mică, mică. Și o linguriță mijlocie. Dar nu-mi place ăsta. Smântânaica Flișca. Ia ce? Hai. Gustă. Eu vreau Cum, dacă îl un- mănânci cu sărmăluți așa, nu-ți place? De ce zici că nu-ți place? Gustă puțin și dacă... Dar Că eu nu vreau lingură mutare. Uite, eu pasta curată, că eu n-am folosit-o. Hai. Lipsesc sarmalele. Îți place? Îmi place. Super. Eu mănânc pe toate. Foarte bună. Și sarmalele. Dăm comandă de sărmăluțe? Da. Să mâncăm cu smântânică? Da. Bine, hai. Asta mi-a. Ultima provocare. Ultima provocare cu finetii. Aoleu. Hai, trage. Hai, hai. Da, asta. Hai să vedem. Și asta. Lingura mică ai tu? Mica. Eu mijlocie și mami are mare. Dacă mănânc atâta finetii de asta dulce, Tu ai vrut să te băgăm cu capul în finetii. Tu ai zis? ai Hai. mâncat-o deja? Am Lingura băgat. plină, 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 A fost plină. plină. A fost Plină. plină. Ai jumătate de lingură mare. Cum Așa. nu vă toată, Hai, să așa. face rău. Hai. Roxy, Roxy, Roxy. Uite, Mm. am băgat pe plină. Plină. Vezi? Mhm. Uite. Super. Foarte bine, mami. De te băgam cu capul. Nu că mănânc. O mănânc, mami. Încă mai repede. Nu pot că e prea dulce. Și oricum e ultima provocare, așa că... Gata, gata, mai oprește. Dai cu apă, dai cu apă. Așa se bea apa cu zgomot? Bravo! Ce ți-a plăcut cel mai mult? Vine. Finetii? Ție? Gogoșare. Poți să guști. Toți abonații tăi îți vor da un like mare. Guști? Haide, mami, bagă toată lingurița, ca să ai cât mai mulți abonați.
Haide! Dar stai să iau Curaj, curaj, curaj! Bravo! Cum a fost, mami? bun. Ți-a plăcut? Bravo! Atunci dați-ne un like că i-a plăcut Cati, să gustați și voi, să ne spuneți în comentarii dacă vouă vă place spanacul. Mie îmi place spanacul doar dacă ia puțin. Doar dacă e puțin? Dar ce nu ți-a plăcut deloc? Că din spanac văd că ai gustat. Altceva e care nu ți-a plăcut? Îmi place. Zahărul vanililat. Mă place ăla. Îți place? Lămâia. Dar ție mie ce nu ți-a plăcut deloc? Zahărul. Și mie la fel. A fost Mie cel îmi mai... place zahărul, mie. Mulțumim că ați fost alături de noi. Hai. Spune-le tuturor să dea un like. Dați